Wow, ce mare ești! Hai, nu și tu. Nu și eu ce? Da, sunt cel mai mare organ din corp. Și asta te deranjează? Nu, mă deranjează că toți comentați doar aspectul meu fizic. Sunt mult mai complexă de atât. Înțeleg ce zici, dar privește partea bună. Ești unul din puținele organe pe care oamenii sunt confortabili să le privească și să le atingă. Nu cred că ar reacționa la fel dacă le-ar sări în brațe o bucată de intestin. Nu înțelegi ce zic. Habar n-ai câtă presiune e pe mine să arăt bine tot timpul. Ba, cred că am așa o idee. Bună cafeaua asta. Chiar, ce părere ai despre cafea? Îmi place cafeaua. Are antioxidanți care mă ajută să-mi mențin aspectul tânăr. Dar nu te deshidratează? No, cafeaua nu e un diuretic atât de puternic pe cât zice lumea. Și cred că vorbesc pentru toate organele când zic asta, dar cafeaua de una singură nu mă afectează în mod direct, ci modul în care îți bei cafeaua. Adică zahărul și laptele din cafea îți pot afecta hormonii. Dacă bei cafea în exces, asta adesea duce la stres și stresul afectează hormonii și cauzează tot felul de efecte nedorite. Dar pentru o simplă ceașcă de cafea, noroc! Bronzul îți face bine? Nu. Nici așa, din când în când? Nu. Nici măcar un pic? Nu. Nici o formă de bronz nu-mi face bine. Poate ție îți face bine psihologic, dar pe mine mă îmbătrânește. Vezi tu, radiațiile astea ultraviolete îmi rănesc celulele din epidermă și le cauzează mutații în ADN, care pot duce la cancer. Și bronzul pe deasupra mai și scade temporar imunitatea. Ei, cum poate un pic de bronz să scadă imunitatea? Păi, dacă v-ar interesa pe vreo unul mai mult decât aspectul meu fizic, v-ați da seama că eu sunt prima barieră împotriva infecțiilor. Păi da, ești o barieră fizică. Nu sunt o barieră fizică, sunt și o barieră fizică. Da, sunt waterproof și microbilor le este greu să intre, dar cei care intră au pus-o pentru că dau de celulele mele imunitare Langerhans, care sunt niște pârâcioase și se duc la celulele T și le roagă să atace. Bun, și bronzul ce treabă are cu asta? Radiațiile ultraviolete îmi afectează celulele imunitare, iar ele nu mai funcționează cum trebuie pe termen scurt. Am înțeles, deci vrei să rămânem albe ca brânza. Păi zi mersi că nu arătăm ca steagul României. Adică roșu, galben și albastru. Roșu de la alergii și inflamații, galben de la probleme cu ficatul și albastru de la lipsa de oxigen în sânge. Albă ca brânza este minunat! Auzi? Oare de ce ziceau oamenii că membrii familiei regale aveau sângele albastru? Sângele albastru nu există. Când e lipsit de oxigen, e mai închis la culoare și prin mine îți dă impresia că ar fi albastru. Aha. Dar membrii familiei regale aveau de fapt o boală de piele numită argiria, care nu are treabă cu sângele, ci cu prea multă expunere la argint. Particulele de argint acumulate în organism îmi dau mie un aspect gri-albăstrui și schimbarea asta de culoare e permanentă. Da, o să încerc să nu mai mănânc tochitură de porc cu tacămuri de argint. Auzi? Că nu faci mie un tatuaj? Niciodată. Cum adică niciodată? Așa cum auzi? De ce? Păi, dacă mă duc în Japonia și vreau să mă duc la băile lor termale, acolo nu te primesc dacă ai tatuaj. Ți-e frică de aia ce recunoaște. Chiar! Nu schimba subiectul. Ce subiect? Nu mai știu despre ce vorbeam. În fine, auzi, de ce atunci când e frig mi se ridică părul de pe mână? Pentru că atunci când firele de păr stau în poziția aceea, se reține mai multă căldură la suprafața mea, când îmi facem tatuaj. Și la baza fiecărui fir de păr e o glandă sebacee care secretă chestii uleioase, nu? Da, când îmi facem tatuaj. Păi și eu dacă am fire de păr pe tot corpul, de ce fac coșuri doar în anumite zone? Glandele sebacee secretă chestii uleioase printr-un canal, iar glandele de pe față, de pe piept, au un canal imens în comparație cu glandele de pe restul corpului, când îmi facem tatuaj. Dar parcă nu voiai să vorbim de aspectul tău fizic. Hai să vorbim despre altceva, hai să vorbim despre, despre vitamina D.
Vitamina D este singura vitamină pe care o poți sintetiza de una singură. Eu am în mine o moleculă care în contact cu soarele se transformă ulterior în vitamina D când îmi faci un tatuaj. Bine, mi-e frică de ace. Acele tale îmi fac tatu sub mine.